Deci am o să mă deci am studiat ordinea de zi, sunt de acord cu toate proiectele de hotărâre, da? Deci toate proiectele de hotărâre am dat aveți favorabil. Pot să mă retrag? Da. Mulțumesc mult. E frumoasă. Succes! Să trăiți sport! Da. Domnul consilier, putem începe. Înainte de a începe ședința de consiliu, avem o invitată de doamna Cano. Și dacă sunteți de acord să poate trebuie să nu vreau să trebuie la sfârșitul ședinței, să ne spună de... Nu-i problemă, sunt liberă. Sunt liberă și am interesat. Dar să o discutăm, după aceea sunt mai multe proiecte pe ordinea de zi și... Nu. O discutăm când o să vină proiectul de hotărâre cu privire la racordarea electricității la domnul Sabou. Haideți să vom discuta atunci și pe domnul doamna. Atunci intrăm în ordinea de zi, da? Punctul 1. Aprobarea procesului verbal a ședinței ordinare din data de 31.1.2023 și a procesului verbal a ședinței extraordinare din data, de 6.2.2023. Punctul 2. Proiect de hotărâre privind constatarea încetării de prin demisie a mandatului de consilier local a domnului Ștor Felix, precum și vacantarea locului de consilier local în cadrul Consiliului Local al Comunii Răcăciuni. Punctul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea unui protocol de colaborare cadru ce se va încheia între OAD Răcăciuni de Săpatău și Ministerul Muncii și Solidarității Sociale pentru colaborarea interinstituțională în cadrul proiectului HUP de servicii MCS. Punctul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea exercitării dreptului de uz pentru suprafața de 27,25 m² și a dreptului de servitude pentru suprafața de 1508,75 m² de către SG Delgaz Grid SA, în vederea executării lucrării extinderii rețelei energiei electrice zona Sabău, localitatea Gheorghe Dornan. Punctul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea modificării și completării statului de funcții și organigrama aparținând aparatului de specialitate a primarului Comunii Răcăciuni. Conform raportului de specialitate 104 de 3.2.2023. Punctul 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea execuției bugetare la data de 31 decembrie 2022. Punctul 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea programului anual pentru acordarea finanțărilor nerambursabile de la bugetul local al Consiliului Local al Comunii Răcăciuni pentru activități non-profit de interes general, aferent anului 2023. Punctul 8. Proiect de hotărâre privind aprobarea devizului general pentru investiția modernizare drumuri cimitiri satele Fundul Răcăciuni și Gheorghe Doja în Comuna Răcăciuni, Județul Bacău. Punctul 9. Proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii actului adițional numărul 7 al contractului de închiriere numărul 314 din 23.1.2001 cu doamna Țigmărău Adriana. Punctul 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea modificării și completării anexii a hotărârii Consiliului Local numărul 96 din 16.2.2022 privind amplasamentul spațiilor publice pentru traseele de transport rutier de persoane care tranzitează Comuna Răcăciuni. Punctul 11. Proiect de hotărâre privind stabilirea mandatului reprezentantului legal al Unității Administrative Teritoriale Comuna Răcăciuni pentru ședința adunării generale a acționarilor a SC Compania Regională de Apă Bacău, ESA. Punctul 12. Proiect de hotărâre privind aprobarea modificării articolului 3, respectiv anexa 3, la hotărârea de Consiliul Local numărul 95 din 18.11.2022, privind aprobarea studiului de fezabilitate a devizului general actualizat și a cheltuierii energiei pentru obiectivul de investiții propus și aprobat în cadrul PNI Angel Scalini. Reabilitare și modernizare infrastructură rutieră în Comuna Răcăciuni, Județul Bacău. La punctul 13 avem diverse. Raportul anual al primarului Comunii Răcăciuni, raportul numărul 966-3-1-3 al compartimentului asistentă socială privind activitatea asistenților personali ai persoanelor cu handicap grav pentru anul 2020. La diverse, dacă mai sunt părinți care vor să scrie, dacă domnul Iacopuș. Deci am o cerere din partea unor cetățeni. La diverse. Așa, care discutăm. Vor... Aveți cuvântul la diverse. A, deci la diverse. Aici cineva care vrea să intervine la diverse? Nu. Atunci întreb, dacă sunteți de acord să aprobăm. Cine este pentru?
împotrivă? Deci la punctul 2. Proiect de hotărâre privind constatarea încetării de drept prin demisia mandatului de consilier local a domnului Scott Peric, trecut și vacantarea locului de consilier local, cu cadrul consiliului local de Căciun. Asta ocupă și procesele verbale. A. Am aprobat ordinea de zi. Da. Propus de aprobare, aprobarea procesului verbal la ședințe ordinare de data de 31.1.2023. Cine este pentru? Eu am observații înainte, vă rog. De procesul verbal la proiectul de hotărâre privind desemnarea consilierilor locali. Am luat cuvântul și am menționat că nu mi se pare corect ca persoanele să fie desemnate de inițiator. Lucrul acesta nu este menționat în procesul verbal. Nu înțeleg. La proiectul de hotărâre privind desemnarea consilierilor locali din cadrul Consiliului Local. Așa. Eu am luat cuvântul și am spus că nu mi se pare corect ca inițiatorul să desemneze persoanele, pentru că ele erau deja desemnate. Lucrul acesta nu... Ce face inițiatorul? Inițiatorul... Care este atributul inițiatorului proiectului de hotărâre? Se vine cu propunere. Vine cu propunere, dar nu desemnează. Acolo deja erau. Deci în proiectul de hotărâre, nu. Astăzi, în procesul verbal al ședinței de astăzi, eu voi trece în procesul verbal observația dumneavoastră. Se va regăsi în procesul verbal al ședinței de astăzi. Așa ar fi. Vă rog, vă rog. Deci numai puțin să-mi notez. Am înțeles. Ideea e că în procesul verbal trebuie... Nu mai interveni. Am înțeles. Mai sunt întrebări la autorul? Atunci să punem la vot. Cine este pentru? Mulțumim. Punctul 2. Proiect de hotărâre privind constatarea... Am citit. Dacă sunt întrebări la proiectul numărul 2. Așa, aprobat. Trecem la punctul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea unui protocol de colaborare în cadrul ce se va încheia între OAD Răgăciun, Județul Bacău și Ministerul Muncii și Solidarității Sociale pentru colaborarea interinstituțională în cadrul proiectului HUC de servicii MSI. Da, e un proiect inițiat de Ministerul Muncii și Solidarității Sociale, care se va acorda prin acest proiect, pentru progres, se va acorda o aparatură pentru compartimentul de asistență socială și dotarea necesară pentru a implementa programul mai complet. Asta e. Ați venit acasă, dacă aveți întrebări. O întrebare. Mai implică și angajarea unui alt om? Deci doar aparaturi, digitalizare și... Da. Okay. Respectivul proiect presupune investiții financiare din partea... În cadrul proiectului vor fi înlocuite, modernizate aparaturile care le-au... Nu cu cofinanțare, nu presupune niciun fel de deci, cofinanțare. Ministerul asigură pentru a fluidiza mai rapid și a completa cumva dotarea care este existentă exact. În primările, în OAT-ul. Mai sunt întrebări? Pune urmă, cine este pentru? Proiectul numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea exercitării dreptului de uz pentru suprafața de 27,25 metri pătrat și a dreptului de servitude pentru suprafața de 1508,75 metri pătrat de către 10 delegați Filip S.A. în vederea executării lucrării extinderii rețelei electrice zona Sabău, localitatea Gheorghe Doja. Da, după cum știți, în hotărârea de Consiliul Local de aprobare a bugetului au fost prinse mai multe zone de extindere a rețelei de electricitate, rețea electrică în anumite zone din comună. Știți prea bine că am pus pe ordinea de zi, la Ciucani, zona de Imbrea, la Gheorghe Doja sunt două puncte, zona Sabău și zona Câmpul Poștei. Cred că e problema cu doamna așa. Discutăm pe punct respectiv. La Răcăciuni, zona SMA, la unde mai e, la care ne-am zis, la Dumbrăveni, de la jos de la Licica, de la Jdoghină, către intrarea în sat, sunt lucrările care le vor face EON în colaborare cu noi, prin cofinanțarea noastră ca și Consiliul Local. Investiția este de durată, deoarece nu putem noi, ca și primărie, să realizăm investiția în totalitate de 100%. Și automat, venind în parteneriat cu cei de la Delgas Grid, automat trebuie să
să ai anumite proceduri care trebuiesc făcute și pașii care trebuie făcut. Hotărâri de Consiliul Local care le-am emis pentru fiecare punct în parte, cofinanțarea noastră cât s-a putut la începutul anului să punem pentru fiecare care în parte, emiterea certificat de urbanism, după care Delgazridul scoate la licitație, firma respectivă care scoate la licitație vine și execută lucrarea în funcție de vizul care are și de valoarea actualizată care are în zonă. Pentru fiecare punct din ce am menționat mai sus, când discutăm, sunt emise certificate de urbanism din partea Consiliului Local. Am prins în buget o parte din bani, dar faptul că se actualizează de la lună la lună sau de la două luni la trei luni, în funcție de cum evoluează și cu documentațiile, automat se schimbă prețul. Noi ce am făcut? Am cerut adrese celor de gazdă ca să ne se dea actualizat, ceea ce am și făcut. Și acum, dacă e doamna, cum vă spune, de la Bibuca, doamna Claudia, în data de 3.10.2022, cei de la Delgaz Grid ne emite o hârtie, o științare în care ne informează baza adresei făcute de către noi. Da, dumneavoastră ați dat raport pozitiv. Stați două secunde să vă explic, da. Se pot explica, că după aia cum avem... Comuna Rădăcăciun, către SECER Delgaz Grid ESA. În atenția doamnei Patricia Constantin, respectiva care răspund, și a domnului Ciprian Tătaru, care noi ținem corespondența cu dânsul și el se ocupă strict pe partea de documentație și de colaborare cu primăria din ceea ce privește documentele. Având în vedere adresa instituției dumneavoastră numărul 55.871 din 2022, privind finalizarea procedurii de achiziție pentru proiectul de mai sus menționat, vă rugăm să ne comunicați acceptul nostru, să vă comunicăm acceptul nostru, să primăriți de acord pentru suplimentarea sumei și continuarea procedurii. Noi cerem către Delgaz Grid. Ei ne răspund în data de... Da, le-am mai făcut-o cu adresă, doamna la urbanism este aici lângă mine, în data de 16-a, deci în data de 16 februarie. Am făcut o adresă către Delgaz Grid, la fel, având în vedere adresa care am refăcut-o în 10-a 2-a 2023, privind finalizarea procedurii de achiziții pentru proiectul mai sus menționat, vă comunicăm acceptul, deci la documentația, la răspunsul actualizat când l-au dat ei. Iar suntem de acord cu suplimentarea sumei pentru continuarea procedurii. Deci sunt două adrese la care succesiv au venit actualizări. Menționăm că în lista de investiții pentru anul 2023 avem alocată suma de 133.700 lei, inclusiv TVA, pentru această investiție, urmând ca la următoarea rectificare de buget, în funcție de disponibilități, să alocăm și diferența necesară finalizării lucrărilor. Nu e o problemă că nu avem toți banii. Problema și nu este o problemă că nu cum să vă zic, nu este pe fiecare, investiții, bani, nu sunt bani toți, pentru că mai sunt procedurile care trebuie să fie actualizate. Și automat o să fie timp pentru actualizare și pentru prinderea necesară a banilor. În care ne răspunde cei de la Delgaz Grid, referitor la adresa respectivă, extindere rețea electrică contată cu Iorghe Doja, Comuna Rădăcăciun, Județul Bacău, zona strada Câmpul Poști, zona dumneavoastră, da? Urmarea finalizării procedurii de achiziție, vă informăm că cea mai bună ofertă financiară pentru extinderea rețelei în localitatea Gheorghe Doja, Comuna Rădăcăciun, Județul Bacău, zona strada Câmpul Poștei, a fost de 284.979,10 lei fără TVA. Valoarea față de valoarea estimată în cadrul SF-ului de 224.000, deci numai SF-ul a costat mai mult decât lucrarea, 224.794,98 lei TVA, diferența este de 60.000 care trebuie să o punem noi. 60.274 de lei fără TVA, da. Bani de sănătate. Ca urmare a celor de mai sus, pentru continuarea procedurii fiecărei părți, îi revine suma de 30.137 de lei fără TVA. Vă rugăm să ne transmitem în termen de 10 zile acceptul dumneavoastră pentru suplimentare. Deci noi am comunicat cu cei de la Delgaz Grid. Le-am comunicat exact tot ce țin de partea noastră. Dân și rămâne scoate la citație să vin să apuce treaba. Asta este adresa. Puteți să-mi dați că se termină ședința și mie. Dar nu l-au trimis-o, că eu am vorbit cu domnul inginer. Are copii după asta, o să-i fac și după asta. Am vorbit cu domnul inginer Tătaru și el s-a ocupat și cu domnul care a discutat la telefon dumneavoastră în prezența mea, când a stat în birou, domnul, nu știu cum spune, de la avize,
Și o să vi-l transmit. I-a dat numărul de telefon, urma să vă transmit. Eu să vă fac copii după... Eu să fac copii după răspunsul respectiv. V-am zis, sunt două investiții diferite la Doja. Distincte, pardon. Una pe Câmpul Coștii și una care este pe la zona Sabău. La zona Sabău se extinde partea de la... Exact de la drumul asfaltat, de la... Cum îi spune? Mă rog... Iacob, nu Iacobuș, cum îi spune? Frate, sau... Iacobuș, da. Iacobuș către Răcăciuni, până la drumul respectiv, e zona de intravilat, unde sunt casele construite. Dar, de aceea am denumit zona Sabău, pentru că respectivul cetățean beneficiar al unui proiect care vor să facă, o investiție în Gheorghe Doșa, are nevoie de puteri mai mari de curent. Și automat a solicitat un număr de kilovați, mult mai mare. Și trebuie pus un transformator în zona respectivă, la zona, în zona Sablou și un post transformat către dumneavoastră în Câmpul Poștii. Sunt două lucrări distincte. La dumneavoastră, ca să înțelegeți de unde vine, și am mai explicat treaba, de unde vine trasă rețeaua. Rețeaua vine trasă tocmai de la aproape de barieră, pe media respectivă, vine cu 20 ceva de stâlpi până în capăt la ultima casă a dumneavoastră. Nu se poate lega decât de acolo. În partea asta la Sabău se poate lega de la transformatorul de jos, de la CEAP. Asta este. Ok, dar eu am primit autorizația de construcție în 2008. De atunci, da. De ce nu s-a făcut nimica? Avizul pentru autorizația de construcție este una, avizul pentru extindere de rețea electrică este alt. Dacă până în 2019 se putea trage, se putea face investiții de către primărie, da? S-a făcut. Răstoacă, s-a făcut Ciucaniu, unde au fost locuinții mult mai mult. Investiția, nu, dar nu v-au neglijat, nu vă neglijat nimeni și nu vă neglijați. Deci vedeți că intenția este. Dar dacă ordinul și legea s-a schimbat, eu nu pot încălca, și nu, Consiliul Local nu poate încălca nici legea și nici ordinul dat de către cei de la Delgazil ca să efectueze lucrări. Noi nu mai avem putere să facem noi, ca și autoritate locală, OAT, rețele electrice. Și automat trebuie să stăm exact la dispoziția, conform legii, la dispoziția celor care... Da, nu mai spun că sunt trecută la plată și pentru iluminat public. Când copilului meu este frică să vină pe canal acasă... Asta ați avut o problemă foarte mare de când ați venit... Nu știu, verific. Cum sunteți dumneavoastră trecută la iluminat public? Uite așa. În ce sens? Cum adică? Nu, ce? La nivel de comun, care m-a aprobat un consiliu local. Ok, dar eu dacă nu am stâlpi și nu am nicio treabă... Dumneavoastră mi-ați mai solicitat într-o discuție verbală ca microbuzul școlii să vină până la dumneavoastră acasă. Nu se poate. La începutul mi-a spus că microbuzul poate să trebuie să vină până acolo. Nu se poate să vină microbuzul pentru un copil tocmai acolo. Aveți varianta să ieșiți? Dar nu vreau că am spus asta. Da, ați venit cu soțul, aș doar vice în birou, nici fel de vreo. Mi-ați spus că nu s-a asfaltat. S-a asfaltat. Urmează da, să facă... Este un lucru foarte bun și admin. Da, dar înțelegeți-ne și pe noi, ca și consiliu local, nu vorbesc în numele meu, că nu eu hotărăsc. Astea sunt legile, astea sunt reguli și cu asta mergem înainte. Domnul președinte. Da. Indignarea cetățenilor, acelor din speță care sunt supărați că nu au curent la ora actuală, este că cum de extinderea de rețea la domnul Sabău s-a făcut atât de repede. Dar nu s-a făcut nicio ba da! Domnul Sabău are bec! Domnule, s-a aprins becul. Dar doamna care din 2008 nu s-a aprins. Dar dumneavoastră credeți că cei de la Delgazgrid, dar nu informați ce trebuie să intervenim. Întrebarea este de ce la el, care de 2 ani, care au cântat construcție, de ce îi favorizăm pe ăia? Dar nu e un favor. Nu este un favor la nimănui. Ba da, pentru că domnul s-a aprins becul. Băiat de medicul poate și cu spatele. Are generator. Poate i-a dat un decir. Eu caut prin oameni. Dom'le, are capul frate. De ce? Domnul Iacobuș. De ce omul ăsta care stă din 2008 nu are energie, care a făcut cerere atunci, iar acum din 2020? Da, din 2018 sunt la două așa, da, dar am început... Demersurile sunt făcute din urmă, nu? Da, din 2008, domnul primar... Da, iar încă o problemă. Era firesc să-i emite autorizația, a fost cu avizul EON-ului de atunci, da? Vi l-a dat, aveți autorizația, sunteți legală, partea de branșare și partea de lucrări este diferită față de altă, de avizul de amplasament, că așa se cheamă. Aviz amplasament pentru autorizație de construcții. Vi l-a dat EON-ul, da? De atunci.
acum pentru execuția de lucrări, noi trebuie să facem pași legali. Nu cât favorizează pe domnul Sabău, sau se favorizează pentru domnul Sabău, vrea să spun domnul Iacobuș, că el aduce, o să aducă un număr de locuri de muncă 5, 6, 10 pentru Gheorghe Doșa, foarte bine. Și bun pentru noi, pentru comunitate. Cum poți să spui că becul ăla arde, eu caut, dar dacă poate și-a cumpărat un panou solar. Nu, domnule primar, adică de 3,80. Nu are 3,80, domnul Sabău, tras, pentru că n-avea cum să-mi vină cei de la EON, de la Del Gazit, cu documentații să aprobă în Consiliul Local. E peste limita normală, că nu înțelege. Domnule primar, domnule primar, are 3,80. Nu mai dezinformați, dumneavoastră, și trece piste. Nu ai intrat 3,80, mă. Dumneavoastră, domnul Iacobuș, întotdeauna spune la solicitarea cetățenilor. Care da. Sunt cetățenii? Am doamna, scris ceva? Doamna, nu, fi doamna Copia. Nu am scris. Am o cerere verbală, da? Da. N-are nicio valoare. Întotdeauna cerere de scris. Nu are nicio valoare. Cetățenul din... Da, spune doamna. Întrebarea mea este... Ce le spunem cetățenilor când vor avea curent? Că pe ei asta interesează. Întrebarea ăsta e răspuns. Deci, domnule Consiliu, că mi-a dat Del Gazgrid, uitați, vi-l dau și o să-l vedeți, vi-l dau pentru a să fac și o copie și o să-l dau fiecare cetățean în parte. Dar noi nu trebuie să le justificăm. Eu nu pot să-i spun omului că într-o lună sau într-o zi sau în trei zile. Dacă aveți curaj, vreau să spuneți că... Nu, dar vedeți că, de exemplu, pe strada Cornișei, oamenii de 15 ani așteaptă curent. Nu, consilier Bucur, dumneavoastră ați fost ședință de ședință. Din ce mi-aduc eu aminte, n-ați fost niciodată. Ne puteți spune când au fost aprobate proiectele respective și s-au transformat în hotărâre? Anul trecut, în februarie. Așa. Pe parcursul acesta, ați venit să întrebați dumneavoastră, nu în ședință, în afara ședinței, despre situația proiectelor, da. Ca să puteți să le spuneți cetățenilor? Da. Și atunci, acum, ce mai mult decât ce v-am spus? Deci de ce... Mai nu sunteți în măsură și noi suntem măsuri să dăm răspunsul la cal omului. Nu poți să-i spun omului când vine, discut pe drum cu un cetățean și spun, domnule, când poți să faci aia? Vino, verificăm documentația, verificăm la primărie și după aia poți să-ți dau un răspuns. Mai ales în chestii din astea delicate în care să-i spui omului că trag curentul într-o zi, două, trei săptămâni de zile și eu nu depinde de noi, în primul rând, ca primărie, nu am autoritatea de a trage curent. Decât conform legii și conform pașilor care trebuie să-i fac, legal pentru a înființa rețea distribuției electrice. Cum a fost la Răstoarcă? La Răstoarcă am avut noi am avut bani din bugetul local să mișcăm mai repede, da? La Ciucan la fel, s-a făcut extinderea către Gheorghe Doja, tot pe bani din bugetul local. Când a apărut ordin 91 din 2019, i-au spus, halt, opriți-vă. Nu mai aveți voie decât cu avizul de Gazgrid, după studierea, după toată documentația întocmită de către ei, că ei sunt specialiști, nu noi. Asta sunt legile. O să ajungem să faci, să va face, dar ați văzut că am început procedurile, am dat hotărâri de Consiliul Local, am prins o parte din bani, urmează să facă scoatem, autorizează construcții pentru fiecare, să dat certificat de urbanism, să dat răspunsuri la... Deci comunicăm, nu e o indiferență din partea primăriei față de cetățeni. Ultimul răspuns pe care l-am eu oficial, ca să vin cu o completare la doamna, mulțumesc pentru amabilitate, datează din 16.11.2022. Răspunsul acesta este primit de la doamna Negoiță. Confirmați, doamnă? Da, și n-ați putut pe baza răspunsului să dați cetățenilor informație? Am răspuns, doar că aici, conform acestui răspuns, zice așa. Ca să continuăm demersurile, așteaptă răspunsul primăriei în ce privește suma. Păi ce v-a citit, domnul primar? Ce-a citit, dacă sunteți atenți, să mă înțelegeți. Ce-a citit acum? Asta e adresa de reintare, asta este adresa de la 4-3. Da, pentru cele 4 la pachet. Și la fiecare parte? Și la fiecare parte e anumită sumă. Bun, haideți să trecem la vot. Hai, voi fără. Da, cine este pentru? Punctul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea modificării și completării statutului de funcții și organigramei aparținând aparatului de specialitate a primarului comunei Recăciuni, județul Bacău. Conform raportului de specialitate 1104 din 3-a 2-a 2023. Dacă sunt întrebări la punctul 5. Cine sunt angajații la stația de curare Recăciun? Pe organigramă nu apare nimeni. Păi uitați-vă statul de funcții. Acest. Unde apar? În cadrul serviciului de gospodărire, nu? Gospodărire. Uitați-vă dumneavoastră puțin. La gospodărire?
Sunt 5 ani doresc. Domnul Constantin. Îl găsiți? Da, în cadrul serviciului public de gospodărire comunală. Da, dar nu menționează, de muncitor calificat, necalificat și atât. Păi da, prin fișa postului sunt stabilite exact sarcini. În urma decesului domnului Băt... Nu, dar prin fișa postului. Mihai, automat a trebuit să spună, îl angajăm de singurul acesta. Să înțelegem că la stația de vânări este un singur angajat? Iar restul angajaților unde sunt? La depozitul de gunoi de graj? Depozitul de gunoi de graj separat. Uitați-vă statul de funcție, la sfârșit este special serviciul de depozitare gunoi de graj. Da. Dacă nu ați să întrebați, supune la voce. Vacantarea postului de la... Domnul Iacovăș. Lăsați-l să-i răspund. Vacantarea postului... domnului calificat 1, care a încheiat contractul, este pentru a-l promova în următoarea treaptă sau de ce s-a încheiat contractul? Nu înțeleg. La care? Hai să ne uităm concret, spuneți, de ce e vacantat. Dacă se vacantează, înseamnă că nu mai există în... Deci nu mai există în grila de... Da, dar unde? Care? Ce vacantare? La care vă referiți? La punctul A, da? Vacantarea muncitor calificat 1. Și urmează mutarea și mutarea acestui post până la capăt, ocupate domnul Trunchiu, da. Ca urmare a încetării contractului, da? Exact. Deci dumneavoastră și-a încetat contractul. A rămas postul liber, dar pentru că avem nevoie în cadrul compartimentului registru agricol, pentru că va ieși la pensie o colegă de-a noastră, avem voie, în momentul în care avem un post vacant, da? Avem voie ca acesta să-l trecem acolo unde avem nevoie de el, fiind tot contractual. Mutarea acestui post... Mutarea acestui post care a rămas vacant în loc, în cadrul compartimentului registru agricol. A, deci domnul Trunc și-a încheiat activitatea. Păi dacă spune aici, urmarea încetării contractului individual de muncă, încetare contractului în acordul părților, la care nu sunt dacă nu ați să întrebări, ați să punem la vot. Cine este pentru? Ați înțeles? Stați un pic să... Vreau să intervină domnul Bădărău, domnule. Vreau să știu care e situația domnului Rebecea, că îl văd aici. Domnul Rebecea este înșurat cu concediu de odihnă, nu, medical, de odihnă și în concediu fără, dacă mă înșel, nu știu dacă ești din perioadă. Ba da. Are pentru 3 luni suspendare. Are probleme medicale. Da. Și doamna Rădeanu. Ce? Cine este persoana domnului? Doamna Rădeanu lucrează la compartimentul secretariat. De 5 ani? Da. Și soția domnului care se ocupă cu... Asta e problema lor personală. Eu nu știu ce ați că nu știu cine. Nu, dacă nu mai sunt întrebări. Da, am întrebat, că nu știu. Adică deja avem două, suntem la un punct. Cine este pentru? Stați mai un minut. Domnul primar mai are nevoie de un consilier la dumnealui. Da, poate să aibă doi. Poate să aibă doi consilieri, da? Cum fi tine? Nu, eu nu pot să spun. Ați fost rău în trecerea asta. Ce răutăcios! Dar poți să fii dacă întrebi, poți chiar... Eu am întrebat. Pentru că... Așa că eu am întrebat aici la mai clar. Nu a primării și la primarul și vezi ce face primarul, unde se plimbă primarul. Iar ar fi indicat... Cetățenii întreabă. Cetățenii întreabă. Câți angajați sunt la primării? Normal să le dăm niște răspunsuri, nu? Nu, și voi și citești și le dai răspunsul. Ai documente, ce spune pe aici? Hai, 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 hai. Punctul 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea programului anual pentru acordarea finanțării nerambursabile de la bugetul local al Consiliului Local al Comunei Răcătin pentru activități neprofit de interes general, aferent anului 2023. Dacă sunt întrebări. Aici?
supunem la vot. Nu, va trebui, din momentul în care această hotărâre va fi aprobată, ea va fi transmisă către partea 6 a monitorului oficial pentru publicare și pe site. Și imediat o comisie formată din 3 specialiști din afară de specialitatea primarului și 2 consilieri locali vor verifica pe parcursul depunerii ce interesați, vor veni și vor depune cereri pentru solicitarea acestor sume. Și comisia respectivă își va face treaba, va verifica, va face un proces verbal final pe care îl vom supune atenției dumneavoastră în ședința următoare cu un proiect de hotărâre privind stabilirea defalcării acestor sume pe fiecare solicitant în parte. Lista cu exact. Cultele. Deci va fi o altă hotărâre obligatorie, pentru că până nu se publică aceasta, nu vor ști ce interesați să vină să solicite sume sau să depună proiectele pentru care solicită aceste sume. Anul trecut a fost domnul consilier Munteanu și doamna Cocrea în comisie. Dumneavoastră au studiat, dacă sunteți de acord să rămână, dacă vreți să propunem. Haideți, da, haideți să propun, domnul. Da, să mătesc și eu, vă rog, am haideți să, haideți să, domnul Munteanu deja are multe pe cap. Nu, da, să încerc. Domnul Munteanu, propune. Nu, dar așa, să știți, domnul Munteanu, nu vă supărați, dar așa ar fi corect, așa ar fi corect. Da, corect. Da? Vă rog. Haideți să mai schimbăm. Propun, aceeași comisie. Acolo, dar trebuie să punem pune cineva care are specialitate în jurul nostru. Dumnezeu, care e domeniul, care se duce. Nu, dar nu e, dar nu e ceva care să nu fie. Să nu fie părerea lui, asta e părerea. Exact, să puneți la vot și puneți, exact. Exact, eu așa îmi zonez. Dacă nu e părerea. Nu o responsabilitate și o propune. Dar vreau să fac și eu un propun. Nu, eu îmi propun pe colegul Bulai. Ce? Domnul Ian, cu domnul. Păi, dar de ce să nu fie așa, domnul Munteanu? Ați rămas ca propunerea de anul trecut. Da, n-a zis nimeni nimic. Și domnul Bădărău, spuneți. Îl propun pe domnul Bulai. Domnul Bădărău. Și pe domnul Bucur. Bulai. Să fiu transparent, de ce nu, la urma urmei? Că domnul să... Alte propuneri întrebați dacă mai sunt să mătesc? Prima propunere pe care am făcut-o domnul Tiliță, domnul Munteanu și doamna Cocrea, vă rog să spuneți la vot, domnul președinte. Cine este pentru propunerea domnului Munteanu și doamna Cocrea? Nu, pentru propunerea domnului Tiliță. Da. Propunerea domnului Tiliță, da. Pentru doamna Cocrea și pentru domnul Munteanu. Numărați, vă rog, votez. Ați văzut, domn președinte, trebuie să luăm legătură cu domnul... Nu, vedem la sfârșit, dacă avem nevoie. Da, e o majoritate. Sunt 9. Și... 9. Pentru propunerea domnului Bădăreu? Supuneți-vă, supuneți-vă la vot, așa este corect. Da, 1, suntem 2, ceilalți. 3, 4. 4. Da, asta e. Și supunem tot proiectul de vot. Și acum supunem la vot proiectul de hotărâre. Am o precizare la, proiect. Da, spune. Ar trebui să încurajăm proiectele educaționale, dacă vin ONG-uri cu proiecte educaționale, să le finanțăm. Domnule Iacobuș, ați citit proiectul de hotărâre? Am citit proiectul de hotărâre. Aveți acolo sumă pentru educație? Nu, de ce nu? De ce nu dăm bani la educație? Să încurajăm. Dar cum să dăm bani? Cum să dăm prin legea asta? Proiecte educaționale. Cui dați bani la educație? Proiecte educaționale. Și dacă păi și aici în cadrul, proiectelor depuse, nu se regăsește proiecte educaționale. Ar trebui specificat. Păi, ca oamenii, stați să scoatem la... Publicăm un monitor oficial, să vedem cine vine, cu ce proiecte vin. Proiecte da, cum susțin? Susțin. Era bun dacă era specificat aici cu ministrii. Domeniul sportiv, era bun și proiecte educaționale. Cine păi, face proiecte educaționale să vină? Social, educațional. Ce sunt? Cum? Eu chiar nu înțeleg. Că ți dau nominal, n-am voie prin nu, nominal, clar, dar trebuie încurajat păi să vină cu proiecte educaționale. Încurajăm educația în Răcăciuni, în Comuna Răcăciuni, și nu cred că până acum Consiliul Local de 30 de ani nu a încurajat educația și partea socială în Comuna Răcăciuni. Nu cred. Sunt consilieri care au fost mai vechi aici de ea câteva mandate. Sau au fost proiecte, sunt proiecte. Uitați, ai văzut educațional și partea de sens socială, să implică mai multe. Domnul președinte, dacă îmi permiteți o secundă, dar ce ai discuție? Să vină să depună mai bun și mai sus. Aceeași discuție a fost și anul trecut și domnul Iacobuș n-a înțeles. Domnule consilier, vă rog frumos să fiți foarte atenți la ceea ce spun eu acum, ca să înțelegeți. Noi aprobăm niște bani.
vin niște organizații cu proiecte la noi, iar această comisie pe care dumneavoastră ați votat-o adineori, va analiza proiectele. Și în funcție de aceste proiecte, noi aprobăm sau nu aprobăm banii. Deci, când spui dumneata cu proiect educațional, eu comisie, ce trebuie să fac? Să nu-ți accept proiectul dumitare, pentru că acolo nu ai niciun proiect educațional și îndeplinești toate celelalte din lege. Nu. Băi, de ce nu înțelegi că dacă preotul de la Biserica Catolică din Gheorghe Doja are un proiect și vine și noi îl aprobăm, acolo nu se găsește activități educaționale? Dar vă rog frumos, domnule Iacobuș, deci activitatea educațională specifică. Specifică, nu doar o activitate de construire. Da. Vă rog, domnule primar. Deci trebuie, este o propunere. Dacă nu, nu-i problemă. Să punem la vot cine este pentru proiectul. Da. Cred că avem acces la comisie, nu? La informațiile din comisia respectivă, nu? Nu, că nu sunt secretare. Orice comisie. Punctul 8. Proiect de hotărâre privind aprobarea devizului general pentru investiții, modernizare, drumuri, cimitiri, satele Fundul Răcăciun și Gheorghe Doja, comuna Răcăciun. Aici avem de la Comisia Buget, domnul Băzăreu, să aflăm dacă... Dacă îmi permiteți. Dar vreau să înțelegeți că e o inițiativă foarte bună, domnul primar, și vă felicit. Dar ați venit cu un deviz căruia lipsesc elementele de bază. Adică nu știm ce presupune cei 703.000. Da. Care spune proiectantul că atât ar face lucrarea asta. Lungimea celor două străzi, de 381 de metri liniar, 400 de metri liniar, de la Biserica Catolică, din fața Bisericii Catolice, până la cimitirul, deci drumul eu de la dumneavoastră... cimitir la Fundul Răcăciun până în capătul cimitirului ca și teren. Eu pe dumneavoastră vă cred pe cuvânt. Da. Și diferența de 95 de metri care sunt la cimitirul, deci Gheorghe Doja de la... Deci 400 plus 95. Da, 500. 500 de metri. Care are o lățime de... În baza plană. Domnul primar, în momentul în care proiectantul s-a făcut aici 700.000, mie îmi spuneți unde sunt neclarități, unde considerați dumneavoastră, dacă spuneți că sunteți specialist. Eu spun că sunt. Da, bun. Și ceilalți din jurul meu ziceți că am spus. Avem și șantele, domn primar, și știți foarte bine. Hai să nu intrăm în detalii de aia. Problema este în felul următor. Mie mi-a ajuns la conștiință unde voiați așa și cei care... E un deviz în concret. Cei care, devizierul și cei care și-au pus la pe devizul ăsta, pot să-i facă o reanaliză. Dar de ce trebuie să avem noi discuția asta și n-ați venit cu un deviz complet, bă băieți? Costă 700.000, am 800 de metri pătrați. Cum o să mai dureze până să scoate? Păi nu, dar odată ce am votat, haideți să vă spun de ce. Odată ce l-am votat, după aia o să ne ascundem după votul Consiliului Local. De ce? Păi de ce? Pentru că să vină unul să mă întrebe, bă, ce ați votat acolo? Cât e metru pătrat? Acum ar trebui să vă aduc pe TH-ul să-l vedeți, nu? Nu pe TH-ul, stați un pic. Vorbim de deviz. Devizul ăsta are niște elemente care nu pot lipsi. Ce bază v-ați constatat dumneavoastră că lipsesc? Păi nu ai suprafața! Uite-te și la celălalt, domn primar, că mai ai un deviz și acolo, bă! Nu am proiectat de ține acelea date. Păi și nici nu se cred. Că din burtă, nu le-a făcut ca să umfle. Vreți să vă spun ceva? Dacă nu vreți să facă lucrarea la Fundul Răcăciun. Nu există că nu vreau. Catolici să spuneți să fie poate. Dar nu putem să vedeți să-l dorește. Auziți, haideți să nu ne ascundem după pix. Eu nu am spus că sunt împotrivă, domne, dar nu pot să votez dacă nu îmi spui câți metri pătrați asfaltezi cu aici 700.000. Poate faci 20 de metri pătrați. 381 de metri liniar. Domn primar, poate să fie ori 2 metri jumate sau ori 4 metri jumate drumul, nu? Dar tot e puțin mai îngust. Haideți să vedem, că eu n-am nimic împotrivă, dar să-mi spuneți. Știți prea bine cum arată străzile, strada cel puțin. Dar proiectantul când a ajuns la suma asta, o luat în caun, o luat suprafață. Păi și de ce nu puneți? Topuri sunt acolo. Trebuia să-ți tragă o documentație de tamai. Nu, haideți să vă spun. Deci dacă luăm devizul ăsta care ne l-ați prezentat și devizul celălalt care vreți acum să mai dăm niște bani aici,
O să vedeți așa, între devizul ăsta și devizul ăsta există o mare diferență. Ăsta nu scrie nimic. Iar cu ăsta începeți așa, lungime drum terasament 8484. Și jos îmi puneți suma. Da? Dacă e vorba că nu vreau, vreau, cum să nu vreau, da? Dar de ce mă... Dar nu vreau nimic, vreau oficial să-mi spun... Nici mi s-a pus la dispoziție de către proiectant. Vreau să-mi luați de urechi, că dumneavoastră sunteți șef. Ăsta e un aspect. Ăsta e un aspect. Al doilea aspect ar fi așa. Acum dumneavoastră știți că eu coordonez, deci autostrăzi pe undeva. Care autostrăzi? Nu contează. Autostrăzi? Da. Știți că PNRR-ul nu ne acceptă să avem mai mult de 8% proiectare la autostradă. O dă jos. Noi avem 13% aici. Noi dăm 700.000. Avem 700.000 să facem drumurile astea, dar dăm 100.000 la proiectant. Nu, dumneata, funcție de viziu care l-ai în fața acolo și ce este în documentația care se pune la scoție, o să analizezi și vezi exact diferența. Nu poți să fac acum. Vă spun eu atâta. Cu dumneata, păi atâta. Dom'le, dar scrie aici, nu e grupilor. O să vină cu documentația, de asta spun, dacă e... Îl dumneavoastră, aveați obligația să mai aveți două de astea. Dacă, așa spune legea. Ce? Două de vizi. Ar trebui să avem măcar trei, nu? Da, ofertele au fost făcute pentru când au fost... Pentru proiectare. Nu, dar atunci, nu? Și proiectarul s-a pus la dispoziție pentru vădă de Consiliul Capului. Nu? Vedeți? Iar ne ascundem după voi. Ne ascundem după niciun deget. Deci părerea mea este că este incomplet și oamenii ăștia trebuie să știi... Poate să facă. Dacă nu vreți să facă, găsiți, veniți, că aveți documentația în fața acolo, să vă pun la dispoziție. Domnule, vedeți un pic cu camera aia încoace, ca să le arăt și la... Vreți să le arătăm la oameni? Doamne, ăsta nu are suprafață, ăsta are. Da, ești inginer, constructor. Nu, îți geodez, da? Și știi exact ce faci divizia. E acolo să... Asta e documentația. Da, eu nu... Dar de ce trebuie să avem discuția asta? Dar puneți o suprafață acolo. Eu împărțeam 700.000 la suprafața. Nu ești de acord. Ce facem? De acord, cum e de acord? Nu, sunt de acord. Da? Cum e de acord? Sunt de acord. Dar nu putem să plătim la preț de autostradă un drum la cimitir. Nu, că drumul la cimitir e invers, da? Face pe... Și încă un aspect aici, dacă ne uităm, domnul primar, vă rog să mă ascultați. Dacă ne uităm în devizul proiectantului, da? La partea de investiții pentru proiectare, da? La capitolul 3, avem așa, la punctul 3.8 avem asistență tehnică. 7.500 de lei. Din partea proiectantului mai avem câteva sute de lei și aia să justifică. Și avem și diriginte de șantier. Care e diferența între dirigintele de șantier care îi plătim 6.500 de lei și asistență tehnică care îi dăm 7.500? Nu înseamnă același lucru. Dirigintele de șantier urmărește lucrarea, ceea ce știți dumneavoastră că autostrăz, urmărește lucrarea. Și asistență tehnică din partea proiectantului. Vine, verifică pe etape, pe faze, absolut tot început, din începerea de lucrări la finalizare. Asistența tehnică este acea persoană sau acea firmă care asigură bura desfășurare și întocmirea documentațiilor. Urmărirea documentației. Adică dumneavoastră acceptați... Nu știu, aduceți și mie... Nu, eu. Nu știu că dacă accept, fără nici fel, dacă nu vreți să fac... Aduceți și mie un deviz făcut la autostrad sau un dispozit. Dar uitați, dar luați-l pentru dumneavoastră! Dar aduceți unul comparativ în care nu există trecut așa. Nu există. Bun. Știți de ce? Pentru că suflă în ciorbă toată lumea. Dar unde ați văzut dumneavoastră 13% din valoare proiectarilor? Eu nu fac analiza procentajului. Atunci nu facem procentaj. Avem 700.000 și 100.000 de lei la proiectare. Să realizăm acest proiect sub devizul de aprobare. Doamna secretar, vă rog să menționați în procesul verbal următoarele. Pentru ședința următoare vrem să ne prezinte proiectantul. Durata lucrării, deci a implementării, cu trebuie scoatem autorizații construcții cu avize, certificat de urmărință, autorizații construcții și avize, invers, avize și autorizații construcții, după care pentru implementare... Vorbim de 3 zile. Dumneavoastră, ca primar influent a unei comune mari, în 3 zile ar trebui să o rezolvați. Sincer. Da, și ce... Da? Deci, atâta vreau metri pătrați pentru cei 700.000. Nu mă interesează nimic. Nu am spus că lucrați pe chestia asta știți mai bine decât orice. Eu am spus că știu mai bine ca oricine, dar așa ceva. Ce spun e, cam am habar și eu. Sunt direct filmat, nu ia. Haideți, domnul președinte, dacă...
Dar mai sunt întrebări la profesor. Sunt, ce am observat eu la astfel de proiecte, organizările de șantier sunt foarte costisitoare. Cred că am putea să intervenim un pic, să le diminuăm un pic din cauza că sunt foarte mult, adică el mi trece nu niște costuri foarte mari. Ați asta în ședința din comisie, domnul Iacobu? Ați fost pentru. Acum a venit... Sunt pentru, dar stați un pic, dar nu am spus că sunt împotrivă. Domnul Bădăru a discutat o comisie. Deci eu nu am spus lucrul ăsta că sunt împotrivă. Eu vreau o clarificare, dacă am putea să intervenim un pic. Nu ne mai punem cuvinte în gură că nu suntem de acord. Eu nu sunt împotrivă. Eu vreau o clarificare. Și cu ocazia asta nu s-a spus mult. Că avem la Gheorghe Dora, de exemplu, firma care construiește pe terenul satului are depozit de material de construcții. Este normal. Noi ce facem? Noi avem acolo, în mijlocul satului, balastul. Da? La Gheorghe Dora avem... La zero, nu sunt zero. Nu sunt zero. Nu sunt organizat șantier, multe organizat șantier în Gheorghe Dora. Care ăla trage utilajul ca să nu-i furi? Când ne atrage consilier local și fură aia panourile, mă scuzați, dragi, de la constructor. Și n-ați luat nicio inițiativă ca și consilier local. Dar eu vreau să... Eu trebuie să păzesc panourile... Nu păzești, dar ca inițiativă educațională... Da. E, și am vorbit cu domnul care are depozitat de pereți. Pare să vă spun chiar, tragi utilajul acolo, ca să sunt două furturi până acum la Gheorghe Doja pe lucrare. Ați dat oameni? Amenzi ați dat? Ați zis, da, poate dă eu amenzi. Dar de ce nu dumneata, ca și consilier local, n-ai sensat chestia asta? Că eu am sensat, dar cum să-ți spun? Păi cui să-ți spun? Cum să-ți spun, domnule? Nu mai luați măsuri. Să facem pentru voi. Nu luați măsuri, domnule. Nu luați nicio măsuri. Am luat măsuri legale, am sensat poliția ieși din anchetă, rămâne să dea soluționarea. Ce să fac mai departe? Cine ia măsurile, Tom? Păi eu nu pot să iau măsuri. Doar trebuie să anunț atât. Nu vorbesc prostii. Nu ia măsuri. Domnul primar, îmi frică să dea oameni. Dar băi, dar oameni de treabă, dar gândește-ne. Domnule Iacobu, mă gândesc. Nu gândește-ne, să vedem. Dacă nu mai se întrebă, să punem la vot. Cine este pentru? Mi-ați dat altceva aici, dar nu contează. Da, suntem de acord. Da? Suntem de acord. Doamna, mi-ați dat altceva. Nu am dat ceva. Da? Mulțumesc. Foarte frumos. Punctul 9. Proiectul hotărârii privind aprobarea încheierii actului adițional numărul 7 a contractului de închiriere numărul 314/2001. Cu doamna Mărău Adriana. Dacă sunt întrebări la... Dacă nu se supune la vot, cine este pentru? Mulțumesc. Domnul, proiect de hotărâre privind stabilirea mandatului reprezentantului legal al unității administrative. Proiect de hotărâre privind aprobarea modificării și completării anexei la hotărârea Consiliului Local numărul 96 din 16/2/2022, privind aplasamentul stațiilor publice pentru traseele de transport rutier de persoane care tranzitează comuna Rătăciuni. Dacă aici sunt întrebări, la comisii... Da, spune domnule. Practic e o completare la... În Gheorghe Dora, stația de autobuz nu se poate construi în apropierea trecerii de pietoni? Pentru ca să forțăm cetățenii să traverseze pe trecerea de pietoni? Domnul Iacobuș, mă repet încă o dată, 20 a mea oară, v-am explicat și înainte, când, cu tot respect, dar numai nu are. Aceste stații de autobuz, construirea, cum v-ați exprimat, stații de autobuz nu se pot face fără documentația și autorizația celor de la Poliția Rutieră și Drumuri Naționale. Pentru că Gheorghe Doja Rătăciuni este tranzitat de către DN2 și trebuie să suportăm exact normele celor de la drumul și celor de la Poliția Rutieră. Cum să pun o stație de autobuz în fața trecerii de pietoni? Nu în fața trecerii de pietoni, m-ați înțeles greșit. În preajma trecerii de pietoni. Păi în preajma trecerii de pietoni, asta facem acum. Da. Am pus punctele, am dat pe GPS coordonatele, rămâne să ne dea cei de la drumul național și de la poliție documentația și ce trebuie făcut. Să scoatem aviz de la drumul național cu anumite documentații, unde punctul ăla dacă este bun, dacă nu este bun, asta facem acum. Asta votați dumneavoastră astăzi. Nu votați amplasarea unei stații în fața lui. Ar mai trebui o stație în partea de sus. Eu pot să propun 50 de stații, nu mai gândesc. Dar dacă nu mi le aprobă,
nu poți să le plasezi, decât ei stabilesc ce, unde, când și conform legii unde le da. În caz de accident, cel care amplasează stațiile de autobuz și cel care stabilește, răspunde, care dă aprobare. Respectă Consiliul Local și primar. Este adevărat. Păi și atunci, lăsați-ne ca să ne facă. Dacă noi forțăm cetățenii să treacă prin locul nepermisit, vor lua amenzi. Să primim 2 milioane înainte să treacă pe la trecere. Când ai să treacă ca să-i treci? Fii cu niște chestii de 2 milioane de gâgă, băi, cu cuvântul meu. Ce costă obligarea? Cetățeanul ca să treacă pe locuri nepermise și nu pe trecere. Pentru ca să nu existe accident. Dar cine îl forțează? Cum cine îl forțează, domnule? Cine îl forțează? Pentru că sunt unele persoane care trec și cu 100 la oră chiar dacă e trecere de pietoni și stă... Și care e problema noastră? Da, circulații. Tot respectul și... Domnule, avem parte de... Explicați-mi care... Avem un gesturi mai vii și patata să-i nebunim. Ca stația de autobuz, să fii imediat după trecerea de pietre, cred eu că cetățenii vor fi obligați să treacă pe acolo. Un pic în ordonanța, nu mă vine la reglementare circulației pe drumul, dar să vedeți, la apropiere de treceri de pietoni înainte și după cu 5 metri, cel puțin, nu ai voie să instalezi acolo nimic. Nici să staționezi, nici să oprești, nici să... Eu spun că este spațiul la... 30 de metri de trecerea de pietoni. Să facem stați de autobuz. Aia, deci aia unde s-a plasat acum. La Gheorghe Dorjan Spență nu ne dă voie să coboare lumea la intersecția cu drumul care o ia către Biserica Catolică și Ortodoxă. Ne dă mai în față, am pus coordonatele mai în față spre zona care e mai liber după casa domnului, prima casă care e acolo, domnul... Dar persoana care vrea să meargă undeva... Acolo am propus, acolo așteptăm. Să scoale din timp. Acolo trebuie să ai o scoară, trebuie să ai o semnalizare. Să stradă pe loc permis, să ajungă la locul de... Asta ține de educația oamenilor. Și să mai poți să-l dăm cu mai aproape. Dar ce închide? Cată ei. Trebuie să-i educăm noi acolo. Dar cine vrea să-i aduce, doamna? Nu, mama nu trebuie să le aduce. Doamna Gocrea. Dar ai zis, ce stați acasă, bă? Ce Aici, dacă te întrebări aici. Domnul Munteanu spunea ceva interesant. Eu am o chestie. Și eu îl susțin. Când domnul primar, dumneavoastră să fiți cel care o să țineți legătura cu... Mă rog, întrebați și pe aia. Tot ne dă să aprobăm tot felul de rapoarte, proiecte și Dumnezeu au ei acum, nici nu știu ce. Așa? Aveți ordinea de zi. Care sunt proiectele lor adevărate? Pentru să facem o altă... Pentru următoarea ședință? Să fac o invitație unui reprezentant de la... Să fac o invitație unui reprezentant de la... Să faci în funcție de dispozițiile care le dau cei de la UE. Nu numai noi suntem. E și Cleja, e și Sormușca, e și Bacău, e și Vorbeni, sunt mai multe comuni din jur. Da? Deci o să vă garantez că cu ședința următoare, până la ședința următoare, fac invitația și o să avem un invitat aici la... Dacă nu mai sunt întrebări la punctul, să vă la vor. Cine este pentru?
Punctul 12. Proiect de hotărâre privind aprobarea modificării articolului 3, respectiv anexa numărul 3, al hotărârii de Consiliul Local numărul 95 din 18.11.2022, privind aprobarea mediului stadiului de feziabilitate a devizului general actualizat și a cheltuielilor negligibile pentru obiectivul de investiții propus și aprobat în cadrul PNI Angel Salini. Reabilitare și modernizare infrastructură rutieră în comuna Răcăciuni. Deci, facem. Dacă sunt întrebări. E numai de formă modificarea, nu este de fond, deci nu s-au modificat sumele. Există o... Dar cred că nu ați citit în raport, a fost concludent, nu? Nu era modelul la anexa 3, care nu era modelul stabilit de cei din... Da. Și atunci, deci doar de formă nu există modificări la sume. Mm-hmm. Am depus solicitarea pentru Angel Salini, avem proiect depus pentru modificare cu traficul de Comuna Răcăciuni, vorbesc de satul Răcăciuni și străzile adiacente, inclusiv și ca să... Inclusiv și drumul la cimitirul. Curtea bisericii, o trebuie ca cimitir. Deci de la poartă către fața bisericii. Dacă nu sunt întrebări, se pune la bătire. La biserica ortodoxă, la Răcăciuni. În finalul, să fie doamnă zi, știa la asta. În apropiată diverse. Avem raportul anual al domnului primar. Raportul numărul 96-31-2020 cu patentul respectul specială privind activitatea asistenților sociali. Da. Următorul domnului Iacobus, sectorul respectiv. Deci, mai intervenit la diverse? Să-mi permiteți mie, și începând din luna ianuarie, luna februarie și inclusiv în luna martie, pe convocator la sfârșit aveți acolo niște articole prin care dumneavoastră sunteți... Trebuie să depuneți raportul de activitate pentru anul trecut. Eu aștept în continuare, îl puteți aduce oricând, cum îl aduceți eu public pe site. Deja a fost publicat un raport pentru anul ăsta. Raportul domnului primar, imediat după ședință, o să-l trimiți spre publicare. Dacă considerați că vreți să-l prezinte, legea spune, îl prezintă, iar secretarul va publica. Dacă vreți să-l prezinte, dacă nu îl puteți găsi pe site, cum hotărâți dumneavoastră? Avem aici două puncte, raportul domnului primar și dacă îmi permiteți, cu permisiunea dumneavoastră, eu și colegul Vulai, trebuie să ajungem de urgență la Bacău. Da. Or, vreau să vă... Da. Să ne retragem? Da. De ce am terminat ordinea de zi și am spus acolo? Raportul dumneavoastră nu trebuie aprobat. Să vă informez în mare despre proiectele care sunt de avertizări mai mare pe raza localităților Căciuni care vor urma. La nivelul comunei Răcăciuni am inițiat un număr de în jur de 200 și ceva de proiecte de hotărâre anual pe anul 2022. Astea le cunoașteți că ați fost în Consiliul Local și le știți foarte bine. În fiecare ședință de Consiliul Local, numai astăzi am avut în jur de 12 proiecte, da? Da. Și așa curs, dacă îmi permiteți, pentru anul 2022 au fost accesate fonduri europene, fonduri guvernamentale și prin alocări de buget propriu, care au fost implementate sau în curs de implementare următoarelor proiecte de investiție. Reabilitare, modernizare, infrastructură rutieră, SAD Răcăciuni, Comuna Răcăciuni, județul Bacău, proiectul pe Angel Salini, care îl demarăm. Reabilitare, zona calamitată, sat Gâșteni, zona Berendești, vorba de proiectul care e pe de refacerea porțiunii de drum de la Berendești către Licivca, către punctul Dumbrăveni, care e depus pe CNI și este scos la licitație din Ministerul Dezvoltării. Acum când discutăm, este scos la licitație, cu termen clar ca până în martie, la jumătatea lui martie, să realizeze licitația. Modernizare și eficientizare energetică, școala numărul 1 Răcăciuni. Scrieți proiectul pe fondurile europene care la fel am depus și așteptăm să încheiem contractul. Înființare și distribuție gaze naturale în Comuna Răcăciuni, vorba de Angel Salin, la fel depus cererea. Așteptăm să vedem ce se întâmplă cu aceste fonduri pe Angel Salin și PNRR, pentru că ele, noi tot dăm documentați și așteptăm să vedem dacă ne cheamă, să ne cheamă la semna contractele sau la completări din partea, clarificări mai bine zis, din partea celor de la minister. Înființare Puțacul, Comuna Răcăciuni, județul Bacău, înființare unui centru de proiectare a deșeurilor prin aport voluntar în Comuna Răcăciuni, județul Bacău, celelalte proiecte care le avem depuse, barul alea pentru rețea electrică,
Și alte proiecte care sunt mai date, sunt cele mai mari ca și avengură, avengură. La Gheorghe Doja, modernizare drumul Sătești Gheorghe Doja, care lucrarea este încă în execuție, cu durată de finalizare până la sfârșitul anului 2023. Lucrări în continuare, modernizare și renovare și dotare cămin cultural la Nestorie Răcăciuni, vorba de dotarea care o avem noi de pus. Și aici mă refer la scaune, tot ce țin de mobilier, de partea de instrumente și mai departe, costume, ca să putem să facem recepția. Aici fac o mențiune pentru că cei de la ISU încă nu și-au dat acordul total sau avizul final pentru recepția finală. Așteptăm avizul și după care facem și recepția. V-am zis și la ședința anterioară, nu pot să dau drumul la să fac recepția finală la Casa de Cultură până când nu am recepția finală a celor de la ISU, în care ne spune că construcția este, din punct de vedere al siguranței, este ok. Nimeni nu-și asumă. Modernizarea infrastructurii rutiere în comuna Răcăciuni, județul Bacău, la fel e vorba despre proiectul care e pe adresa linie. Partea de cofinanțări care o să punem pe ce am stat astăzi în ședință de Consiliu Local, burse la copii, 50 de ani de căsătorie, culte, susținere pentru educație și așa mai departe. Și în rest, toate le veți regăsi la compartimentul agricol. Am aici tot scos exact ce s-a făcut la cadastru general și încă fac un apel la cetățeni. Cei care nu au venit și nu și-au clarificat cu terenurile atât de la cei de vedere al... Din punct de vedere al terenurilor, pot să o facă și în continuare. La doamna Ligeri Zaharia există toată logistica pentru a clarifica, pentru a-și clarifica problema cu terenurile. Achiziții publice, compartimentul de urbanism, asistență socială, resurse umane, protecția copilului și asistență socială, aici la fel, compartimentele respective. Acest raport va fi publicat pe site și îl veți găsi în forma scrisă care a fost și astăzi raportat. În rest, ne rugăm să facem cât mai mult pentru comun și rog și Consiliul Local să fie la sentimentul meu, pentru că proiectele care trebuie să derulate și duse la bun sfârșit și altele care vor începe fără susținerea Consiliului Local, nu se pot realiza. Dar se realizează numai atunci când e suport din partea Consiliului Local. Când se caută tot felul de chestii care nu sunt Dar eu cred că există suport, pentru că toate proiectele au fost votate, adică nu există o opoziție din partea Consiliului Local. Da, ăsta este raportul, o să vedeți pe site dacă sunteți interesat. Da. Mai avem un raport. Mulțumesc frumos. Cu partea de răspătă specială. L-ați primit la mama. La diverse, dacă domnul Iacopoș vrea să spun. Am cetățeni care vor să știi cum se clarifică o situație în care el are un teren intravilan sau extravilan, în care cu vecinii au mereu litigi și probleme, discuții, certuri, care e procedura prin care el ca cetățean să vină la primărie, să facă o cerere, în care să vină și se identifici hatul, unde certuri, discuții, certuri, probleme, permanent ceartă între ei. Anume, pe cetățeanul. Pe ce spețe? Pe terenul agricol. Cu haturile, domnule. Cu haturile, domnule. Dacă este tulburare în posesie, se rezolvă doar prin plângere la poliție. Poliția nu știe unde este hatul. El o să vină, poliția vine și se informează întâi la noi. Și apoi deci, cetățeanul trebuie să vină, trebuie să informeze. Tulburarea posesiei a proprietății lui. Dar sunt pași. Păi asta spune. Au titluri de proprietate? Da. Atunci doar la poliție. Dacă nu rezolvă poliția, pe instanță. Este tulburare în posesie. Eu de 4 ani sunt în instanță cu Ion și nu a rezolvat nimic. Și cine? Nici instanță, da. Dar domnul, deci autoritatea publică locală trebuie să vină să-l sprijini, să-i arate unde este hatul. Nu. Are un titlu de proprietate pe care sunt trecute exact suprafețele vecinătățile. Cu vecini? În momentul în care nu se respectă acele haturi de pe titlu, înseamnă tulburare în posesie. Dacă poliția nu poate face nimic, atunci
se va merge pe instanță. Poate e primărie. Sunt speții, sunt diferite. Poate să fac o solicitare scrisă la primărie, venim în ajutorul lor cu o comisie din partea comisiei să verifice. Deci, dar din punct de vedere legal, atât timp cât ai actul predate și ți-a mutat hatul în altă parte, în interior, sau ți-l mutat din cum ai pe documentația care înseamnă, sau pe procedura de pune în posesie, intră să faci cerere către primărie, și către poliție. Și se formează o comisie, da, se merge la fața locului. Nu ești competent, nu la interne, la locul competent și poate să facă. Dar acolo unde au fost probleme de asemenea banvergură, nu pot să spună, au venit la primărie și oamenii trimiteți la primărie. Deci trebuie să vină cu cerere scrisă la primărie, în primul fază. Noi stăm la dispoziție după care, la poliție. Până la 4 în fiecare zi și nu numai asta, dar sunt liber cetățean să facă o cerere scrisă, să atașeze actele de proprietate, după care verificăm. Atunci, poate eu tăiesc, nu știu, o lua găina și o tăiesc găina, o tăiesc la găină și nu știu ce chestii între astea. Asta e de natură de poliție. Dar dacă e natură al terenului strict, perimetrajul terenului, v-am spus, este dacă e proprietar, are titlu, are procedură bani de pune posesie, dacă are contract de vânzare de cumpărare, are schiță cadastrală, verifică întâi și după care vine și solicită, da, domnule, uite, vezi că intra cu un metru sau cu 50 cm sau cu 20 cm, au pus stâlpul mai la... și venim la fața locului, fără niciun fel de problemă. Dar scris. Scris, da. Scris. O altă problemă, cetățenii din Gheorghe Dura vor indicatoare de reglementare a vitezei în fața... Domnul Iacobuș, care? Aveți ceva scris? Care? Sunt cetățenii care vor indicatoare de reglementare a vitezei în fața școlii din Gheorghe Dura. Domnul Iacobuș, voi face scris cererii? Voi face scris cererii? Dumneavoastră, oamenii respectivi trebuie să facă. Mi-a făcut cererea și v-a răspuns. Aveți cererea făcută pe mail-ul primării și v-a răspuns la cererea respectivă. Drumul și în speță satul Fundul Răcăciun este actualmente sub se lucrează la proiectul de asfaltare, de reabilitare, șanțuri, ce fost asfaltat, după aia a pus șanțuri, o să urmeze și indicatoare, treceri de pieton, marcaje care vor fi puse. Dar noi trăim astăzi! Păi trăim astăzi! Copiii noștri astăzi traversează pe acolo! Este un proiect. Avem nevoie de neapărat de indicatoare de reabilitare de circulație. Adică indicatoare de oprire a vitezei. Cum să pun marcaj de alea? Se poate și așa dacă este nevoie. De ce să lucrează? Dar constructorul, el răspunde acum de drum. Noi, eu v-am propus. Acum că se lucrează. Eu v-am propus ca să începem procedurile. Pentru că durează foarte mult. Păi eu pun indicatoare, vine constructorul, la final lucrările scoate pe mine și pune altele. Domnule, trebuie proiectului. Început de procedurile. Păi, ca să se durează. Lucrează, pe dragul ăla. Nu pricep. Lucrează. Este un proiect de derulare. Deci, domnule, că noi trăim astăzi. Păi, dar lucrează omul, dar ce e ală? Nu e gata să fie. Domnule consilier, declară ședința încheiată. Mulțumesc. Mulțumesc.